Salutare tuturor, bine ați la un episod. Astăzi vom face un episod cu standoff. Să vedem ce putem să facem azi. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Și să vă abonați. Normal. Și prima oară hai să dăm un diffuse. Așa. Dăm un diffuse. Și da. Mamă, zona 7. Pah. Revin imediat. Gata, băieții. Așa. Altă viață. Bă, aș vrea să intru la Counter. Bă, sper să n-am drop de frame-uri. Drop de FPS-uri. Un pic. Ăsta dau aici. Ma. Fo. Ma. Cred că pierdem. Ma. Bă, frate. Na, frate. 3v1. Bă, eu sper să câștigăm, adică... Bun. Bun. Bă, s-o băgat un update nou. Nu prea ești cine ce, adică o schimbat ăla acolo, o băgat animații la grenade. Da. Nu știu care e. O animație nouă pe cuțitul default. Ma. N-ai, bro, n-ai cum.
Hai mă, du-te pur și simplu. Joc cu buții. Așa. Avem un pic de lag, băieții. Bă, mai mult de 90 FPS-uri nu treci să mă rog. Bine că am și pornit videoclipul. Joc și pe telefon. Era de așteptat. N-am cel mai prost telefon de lume, dar nici cel mai bun. Fă. Ba, bă, da la. Doi. Mama, double. Ah. Bun. Nu știu cum o luat ăla acolo. Mam, nu m-am baterii la căști. Voi face un singur videoclip azi. Atât, doar unul singur. Doar un meci, adică. Va fi scurt videoclipul ăsta. Mă cap mine. Am pornit din nou clipul. Fără căști. Acum s-au țin singuri. Am un pic de lag, nu știu ce. Mai mult 60 FPS-uri n-am. Mamă, l-am văzut. Am lag, frate, am lag. Dă-i mă diffuse, mă! Aveam timp, frate. Aveam timp. Bro, îmi scad FPS-urile, bro. Am 40 FPS-uri, mâncapaș. Nu e prima oară când am doar FPS-uri. Deci, un joc de căcat. Deci, un joc mai prost ca asta n-am mai văzut. Să ai drop așa dintr-o de FPS-uri, what the fuck. Nu pot sta nici măcar cu țânta drept. What the fuck. Na, uite, vine un meu spate. Fala. În cauza filmez, mă. Nu, ăla o plantat, n-au o treabă oamenii. E efectiv paralel. 60 FPS-uri, bă, 100 măcar, n-am. Uite-lea cum merge, merge parcă-i telefonul tataia de 1900. Am ping 106, dar acum, e bun. Ne mișcăm stand-off. N-a zburat porcul. N-a să mă speriat.
Bă, și cu 60 FPS-uri l-am bătut. Fac ronda asta și după închid videoclipul pentru că am și puține FPS-uri. Nici baterie la căști. Nu ați văzut că căștile mergeau mai bine. Aveam 100 de FPS-uri. Aproape 100. Nu știu cât de bine se va auzi pe video. Nu cred că bine pentru că trebuie să țin cumva degetele și cred că le țin pe difuzor și na. O frachilul, tu în gură. Nu, vin oamenii mă notificări, n-am treabă. Ua, cât mamă, numai pe lângă am tras din cauza la FPS-uri. Cum? Ma. Bro, am puține FPS-uri și nu pot să mă mișc. Înțelegeți-mi și pe mine. A plus V egal connected. Ce-ți iubirea mea? Hai acasă. Eu încerc mai mult să țin ținta pe corp, pentru că pe cap nu pot. Mamă, uite mă ce face ăsta. Bro, dar cât spamează ăla? Ăla o da numai pe lângă? A, că e bună treaba. Da, că e. Bro, am un telefon de căcat. De căcat. S21 Plus. Știu că ar trebui să mă mulțumesc de tot ce am, da. Uite-o cum mergi. Deci, de câteva luni de zile sau săptămâni, tot așa îmi facem în continuu. Nu mai vreau să mor. Băi, am dat! N-ai mă frate cu 50. Uite-l pe ăsta. Pepe. E budracu, nu n-ar treabă, e paralel cu viața. El nici nu știe de unde vine și joacă stand-off. Doamne, mai jucăm stand-off. Am 100 de FPS-uri, mam. Înapoi, 80. 90, tu-ți dumnificață. Uite-o cum e. Dumnezeu, mă. Mamă, l-am văzut. Na. Cinci la 6. Faileu. Mi-a trebuit mie counter. Mamă, cum zboară flash-urile. Mamă. Îs doi pe el. Să moră dacă l-am văzut.
siguranță el și-a luat armă. Cu AVM-ul. Unul murit, s-a omorât. Fiesta. Mamă, cât de prost să fii, să leși, să iei armă. Mamă, vă plac cuțitele mele? Hau, mau. Cartoșca. Așa, fii atent, schemață. Schemață. Bun. Cum dracu? Schemață. Eu mă duc, hai. Bun. Doar și eu că vine în spate, că dacă nu l-am mai văzut pe mid, am văzut că nu mai văd pe mid, am zis că gata, asta sigur vine pe acolo, prin spate și încearcă să mă iei. Mamă, s-a deconectat toți de la ei. Mamă, să vă fie rușine. Oh, shit. Motherfucker. 5v3. Hai, mă, mai sunteți șmecheri. Să mor copiii mei, care nu i-am. Mamă, vezi că l-am dat bine pe ăla. E prost praște. E prea prost ăsta. Și nu ieși. Nu. Tu-s Dumnezeu. Wow. Nu mă bomba. Ce ai făcut? Vă trag la bot. Și care e? Unde? Ora. Deci fain am luat pe ăla. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Bă, și cum a fost asta la școală? A fost bine, a fost rău. Bă, la mine a fost sincer bine, adică n-am făcut nimic azi. Bine, am făcut, dar nu așa de mult, adică mai mult așa degeaba și am povestit. Nu-i wow. Mai mult am povestit și chestii. Mamă, cum m-a luat ăla, frate! Bă, dar ăsta numai cu AVM știi, dar e prost gâră, cred că. E ce prost e. E șuruit. 16 kg. O încercam și ăsta să fac o schemă. Încercam, mă, și ăsta să fac o schemă. 16 kg. Fai de capul meu. 23 ăla. Ne vedem. 1400. Băi, bun. 8, 15, 10. Mamă. Băi, e bun cam ce-am luat, știi? Adică n-am. Mamă, uite, este inventarul meu, na.
Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați acolo. Și să dați și clopoțelul, că nu știu în chat că mai postez și poate na. Și să scrieți în comentarii dacă vreți mai multe episoade cu stand-off sau cu Roblox, depinde ce vreți voi. Sau chiar Minecraft, îmi dați acolo, îmi scrieți acolo cam ce să mă joc. Pe Roblox nu știu, orice joc, pe Minecraft ce să fac, știți? Și eu cu voi am fost Toxic FPS 14 și pe YouTube de acolo bar jos cu so. Pa!